Ok, continuăm cu frumoșii noștri lei, dragilor. Pentru voi, ascendent leu, dacă vă cunoașteți, bineînțeles, ora nașterii, dacă știți că aveți leul în casa 1, iar pentru cei care nu vă cunoașteți ora nașterii și doar știți că sunteți născuți în zodia leului, puteți să ascultați. Poate nu știu, vă servește la ceva această interpretare. Dacă nu, asta e, îmi pare rău, nu pot să fac altceva pentru voi. Pentru lei sau, să zicem așa, uh, ceea ce se activează cu luna nouă, da, începând cu luna nouă din Taur, de pe 27 aprilie, se activează axa familiei, vorbim despre casa 4, casa 10 și axa relațiilor, casa 1, casa 7. Um, Sămânța pe care voi puteți să o plantați, dragii mei, această nouă sămânță despre care vorbesc mereu când vorbim despre lună nouă, are legătură cu cariera ta. Cariera sau imaginea publică pe care o ai sau reputația ta. Aici poți să plantezi o nouă sămânță. Poate fi, de ce nu, un job nou pentru unii dintre voi, dacă nu aveți un job, bineînțeles. Pentru alții dintre voi poate fi o intenție de a-ți, hai să spunem, de a-ți spăla imaginea publică sau reputația pe care în ultima perioadă probabil ți-ai pătat-o sau ți-a fost pătată, de ce nu, da. Ideea este de intenție. Întotdeauna când vorbim despre lună nouă, vorbim despre intenție. Am intenția să-mi spăl imaginea, am intenția să-mi spăl reputația sau să-mi recuperez o reputație bună, sănătoasă, da? Așadar, plantează acea sămânță, în cazul în care nu aveți un job, intenția să fie către un job, către o carieră sau, da, un scop pe care îl aveți din punct de vedere al banilor, să zicem, într-un fel sau altul. Această zonă, casa 10, zona carierei și a reputației, este afectată sau, să zicem, tensionată de Lilith din Scorpion, care se află în casa voastră a patra. Casa a patra are legătură cu trecutul, are legătură cu casa, cu familia, cu rădăcinile noastre, de unde venim și așa mai departe. Da? Trecutul în general. Dacă vreți un salt în carieră, de exemplu, pentru că intenția poate fi asta, să fac un salt în cariera mea sau un nou job, sau în jobul actual pe care l-am, de ce nu, ar trebui să vă centrați pe acest obiectiv, să fiți realiști. Taurul cere realism, perseverență, răbdare, după cum am spus în prima parte a introducerii explicative despre astrologia lunii mai. Însă, tensiunea cum vine din trecut, tot ce are legătură cu trecutul, da, cu familia voastră, trebuie să rămână de domeniul trecutului, cumva. E vorba de o eliberare care trebuie să se întâmple pentru unii dintre voi, um, pentru că aici, în casa 4, în general, ce facem este că ne întoarcem mereu și mereu la evenimente din trecut. Da? Suntem ca o, nu știu dacă să o numesc placă stricată, zgâriată, ca să zicem așa, da? Tot timpul ne aducem aminte de anumite evenimente pe care le-am trăit ori în copilăria noastră, ori în trecutul recent. Nu are importanță când vorbim despre trecut. E un trecut emoțional aici. Cu Scorpionul pe casa 4 vorbim despre lucruri care m-au afectat, care cu Lilith am strâns ranchiună, ură, de ce nu, multă furie, da, pe negativ. Lilith ne vorbește despre toate aceste aspecte. Da. Într-un fel sau altul, trecutul nu te lasă să ajungi în vârf. Casa 10 este casa cea mai înaltă sau punctul cel mai înalt de pe o hartă natală și trecutul te poate trage în jos. În loc să ajungi în vârf, acolo unde tu îți dorești sau unde ți-ar plăcea să ajungi din punct de vedere al
nu știu, așa, să fii cineva în această viață, de exemplu, trecutul te trage în jos. Așadar, nu mai trăi în trecut într-un mod obsesiv cu Lilith și cu Scorpionul pe casa 4. Îmi pare rău să spun asta, dar partea negativă a Scorpionului, nu a Scorpionului ca persoană, să ne înțelegem, ca arhetip, ca energie, da? Partea obscură a arhetipului Scorpionului este obsesia, da? Una dintre părțile negative, da? Așadar, centrează-te pe creștere și pe construcție. Încet, plantând acea sămânță acum, în această perioadă, și udând-o, perseverând, pentru că în 6 luni de zile, efectul unei luni noi, se simte, sau rezultatele le culegem după 6 luni de zile. Așadar, de acum în 6 luni de zile, dacă tu uzi această sămânță pe care o poți planta acum, ai răbdare cu acel job sau cu acel nou job sau cu acea intenție de a-ți căuta un job și așa mai departe, și perseverezi și ești serios și obiectiv și nu știu ce pot să mai zic despre despre arhetipul taurului, da? Încăpățânat așa, să stai acolo, stai, Doamne, acolo și punem la și fă lucruri în cariera ta sau în ceea ce tu îți dorești la nivel de carieră, da? Peste 6 luni de zile vei vedea rezultate, da? Dacă alții dintre voi, vorbim aici despre familie, da? Casa 4, familia, inclusiv părinții, aș spune, implicând Soarele, care este în opoziție cu Lilith, putem să vorbim de un conflict pentru unii dintre voi cu figura masculină. În general, din familie, cine este tatăl? Tatăl, bunicul, da? Sau un frate mai mare, nu știu, poate fi, de ce nu? Când vorbim de familie, nu neapărat doar de familia de origine, putem să vorbim de familia pe care ți-ai construit-o, inclusiv tot ce înseamnă familie, da? Însă aș spune că pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o, un tată care, dacă sunteți mai tineri mai ales, care vă împiedică să vă îndreptați către o anumită carieră pe care voi vă doriți, un obiectiv pe care voi îl aveți din punct de vedere al carierei. Se poate aici, pot exista intenții de manipulare emoțională ca să nu vă urmați acel obiectiv pe care vi-l doriți. Marte din Leu în casa ta întâi, în casa euului tău, să spunem așa, îți dă energia necesară să te aperi, să protestezi, da? În cazul în care te simți manipulat, că nu ești lăsat să ajungi acolo unde tu îți dorești, da? Din punct de vedere al profesional sau al carierei. Marte te ajută să lupți pentru a-ți împlini acele obiective, iar Pluto din casa a 7-a îți dă putere, hai să zicem putere de convingere verbală, da? Pentru că Vărsătorul vorbește despre mentalitate, Vărsătorul vorbește despre comunicare și aici este, hai să zicem, puterea pe care tu, Pluto înseamnă puterea pe care, verbală, pe care o poți avea pentru a protesta împotriva acestui tată sau acestei persoane care nu te lasă să ajungi în vârf. Acum, atenție, pentru că am spus în introducere că poate fi o proiecție. Poate tu ai impresia că familia, din cauza familiei sau din cauza partenerului de viață aici, da, casa 7, ne poate vorbi despre partenerul de viață din cauza faptului că, nu știu, uite, am copii și nu mai pot, domne, să studiez ceea ce îmi doresc sau ce mi-am dorit, pentru că în casa 10 se poate afla vocația noastră, da? Așadar, să nu fie, încercați să fiți conștienți, să faceți acea diferență despre care vorbeam în prima parte a explicației astrologice, da? Este sau nu o proiecție? Această tensiune în viața ta are legătură cu ceva real sau ți se pare ție că ești împiedicat
de restul lumii să te lase să ajungi în vârf. Aici este cel mai important de făcut o diferență. Fiecare dintre voi puteți să vă uitați în viața voastră și să observați cu adevărat dacă este sau nu o proiecție. Așadar, poate fi o tensiune între părinți și copiii tineri care vor să profeseze într-o profesie care părinților nu le prea convine. Pe de altă parte, în legătură cu casa 10, aici, o altă sămânță pe care o poți planta, pentru că în casa 10 se află figurile de autoritate. Da, este ca o casă de autoritate, ea aparține în origine Capricornului. Aici putem să vorbim despre lupte de putere cu o figură de autoritate. Încearcă să nu fii tu cel care plantează sămânța discordiei, da? Cu figurile de autoritate, indiferent care sunt ele, că e un șef, că e un, nu știu, te duci la bancă și te ceri cu directorul, habar n-am, zic, da? Orice tâmpenie, un profesor, de exemplu, uh, uh, cineva cineva din viața ta care pentru tine reprezintă o persoană cu autoritate într-un fel sau altul. Da? Aveți grijă, nu fiți voi, pentru că aici sămânța o plantați voi, nu eu, nici nimeni altcineva. Nu plantați sămânța discordiei. Ok, pentru că aici există foarte multă, hai să o numim căpoșenie, când vorbim despre taur, știți, știu că nu există cuvântul căpoșenie, dar îmi place să vorbesc așa, mai țărănește, ca să numesc într-un fel sau altul. Mă regăsesc foarte bine așa. Mercur în berbec, ce se fac? Trebuie să vorbesc așa, ca la țară. Vorbim fie șef, părinte, orice altă figură, poliție, atenție, poliția este figură de autoritate, da? Sau se poate introduce acolo. Din nou vorbim despre proiecții, să nu fie propria ta proiecție care zice, șeful încearcă să mă ducă cu vorba, șeful încearcă să mă păcălească sau să mă manipuleze, să mă controleze. Faceți acea diferență dacă este sau nu o proiecție. Avem nevoie să fim obiectivi când vorbim despre taur, avem nevoie să fim obiectivi. Ești sigur că ceea ce tu simți în momentul de față, da? Această tensiune are legătură cu o proiecție sau este reală? Fii obiectiv, da? În cazul în care este reală, bineînțeles, ai toate elementele la dispoziție să te aperi. Marte e de partea ta, Pluto e de partea ta, Lilith poate să joace rolul furiei acumulate în care m-am săturat să mă oprimi, da, ca șef sau ca autoritate, orice altă autoritate, părinte și așa mai departe. Și să, într-adevăr, să fii obligat sau nevoit, nu obligat, nevoit să te aperi. Ok? Așa. Cu taurul în casa 10-a, unii dintre voi vă puteți simți destul de... Tensiunea este destul de, hai să zicem, puternică și unii dintre voi sau alții dintre voi cu taurul în casa 10 vă puteți simți destul de solicitați. Poate că solicitați, de ce nu, la locul de muncă și așa mai departe, da? Bun, hai să vedem mai departe. Poate că poți simți frustrare, Lilith înseamnă frustrare, da? Pentru că nu mai ai timp de nimeni și de nimic. Nu mai ai timp de familie, nu mai ai timp de partenerul de viață, nu mai ai timp pentru tine și așa mai departe, da? Deci aici este tensiunea la voi, se află în aceste ambiente sau arii ale vieții, da? În ceea ce privește relațiile, aici ar putea să existe tensiuni sau neînțelegeri între tine și o altă persoană apropiată. Aici putem să vorbim despre partenerul de viață, orice persoană cu care tu intri în contact și ai o relație apropiată, da? Ca să ne înțelegem. Pot fi și colaboratori, pot fi și persoane din familia ta, poate fi oricine, da? Un prieten apropiat și așa mai departe. Aici există o tensiune, da? Tensiune legată tot de trecut, care se poate activa din nou pentru unii dintre voi.
Ar putea să existe pentru unii dintre voi varianta acestei tensiuni sau tensiuni din cauza faptului că vă, din nou, atenție de la proiecții, da? Ca și cum nu aveți libertate de exprimare, da? Ori voi nu vă dați voie singuri să vă eliberați anumite lucruri care aveți de spus, pe care le aveți de spus în privința acestei persoane în concret, care au, bineînțeles, legătură cu trecutul ăsta, care ai tot mm, reprimat anumite lucruri, da? Um, Aici e vorba despre, să nu uităm, vărsătorul înseamnă libertate, egalitate, da? Și fraternitate, într-un fel sau altul. Deci aici, în casa 7, cu vărsătorul în casa 7, trebuie să avem în uh, focusul nostru trebuie să fie pe aceste trei cuvinte. Pentru că aici, pe negativ, vărsătorul în casa 7 poate vorbi despre rebeliune, sunt rebel. În relația mea sau am un partener rebel sau eu mă comport ca un rebel, așa, fără niciun fel de motiv, pur și simplu. Așadar, mare grijă la această tensiune când veți simți, dacă simțiți. Să nu uităm că această configurație durează până pe 12 mai, deci aici nu vorbim doar de 27 aprilie. Nu, această configurație până la jumătatea lunii mai va exista. Așadar, 15 zile de tensiune pe aceste puncte, aceste arii ale vieții voastre. Aici e vorba despre dacă în relația ta nu ai libertate de exprimare constructivă, nu puteți fi sinceri, da? Este casa balanței în origine. Egalitate, echilibru și reciprocitate. Dacă nu există sinceritate și nu aveți egalitate de drepturi și mai degrabă vorbim aici despre tot felul de tertipuri de manipulare, control, gelozie, posesivitate cu Pluton, aici mare grijă. Mie mi se pare uh, cel mai bun aspect faptul că Pluto retrogradează. Nu se întoarce înapoi în Capricorn, va rămâne tot în Vărsător, însă 5 luni de zile, de pe 4 mai și până în octombrie, cred, sau noiembrie, mă rog, câte luni sunt, da? 5 luni de zile. Aveți oportunitatea să revizuiți, să regândiți aspecte negative din relațiile voastre, nu doar relația cu partenerul de viață. Insist pe tema asta. Pentru că Pluto cere schimbare. Vărsătorul este un arhetip al schimbării, da? Al renovării, într-un fel sau altul. Așadar, aveți oportunitatea timp de 5 luni de zile să regândiți această tensiune sau acele probleme pe care le aveți în relațiile voastre. Să puteți elibera, Pluton înseamnă eliberare, schimbare, transformare, da? Să eliberați acele aspecte negative, fie ele idei fixiste, cu vărsătorul putem să avem idei fixiste în ceea ce privește cealaltă persoană, indiferent care este ea, da? Și bineînțeles destructive, pentru că cu Pluto pot fi destructive. Orice gândire, așa, să zicem, bătută în cuie, inflexibilă, să zicem, nu ne este de folos. Așadar, pe 12 mai avem luna plină în Scorpion. Din nou vă activează casa 4, casa trecutului, casa familiei. Într-un fel sau altul, luna plină de în Scorpion va pune, sau mai bine zis, soarele din Taur va pune lumină pe luna care va fi în Scorpion pe data de 12 mai. Va ilumina anumite sentimente profunde pe care tu le ai sau emoții profunde, da? Scorpionul ne vorbește despre profunzime. Soarele va ilumina acele sentimente sau emoții
profunde pe care le vei avea în legătură cu ceea ce tu ai strâns la nivel emoțional, ceea ce tu ai reprimat, pentru că Lilith va sta până în decembrie aici, în zona casei 4 la tine, și tot ceea ce tu ai reprimat, ai băgat supreș sau ai strâns, frustrare, ură, nu știu, se activează din nou, da? Aici va avea loc un boom emoțional pentru unii dintre voi, nu e pentru toată lumea, pentru că, insist, poate casele astrale nu sunt așezate exact așa pe harta ta natală. Trebuie să ai harta ta în față și să vezi dacă corespund casele, bineînțeles. Această lumină care va pune soarele din Taur pe luna din Scorpion va face, într-un fel sau altul, presiunea emoțională va fi atât de mare încât va trebui să elibereze acele sentimente sau emoții negative. Da. Inclusiv putem să vorbim din nou despre o ceartă puternică între tine și un membru al familiei. Să nu uităm, nu avem nu am cum să neg că ar putea să se întâmple o ceartă, da? Pentru că tensiunile sunt. În acel moment, să zicem așa, 12 mai, Mercur se va afla în Taur, da? Așadar, cu Mercur în Taur, am spus să nu uităm că vorbim despre a fi obiectivi și a fi, într-un fel sau altul, constructivi. Trebuie să observăm acele emoții pe care le veți simți, observați-le, fiți obiectivi și găsiți-le un motiv. De ce mă simt așa în continuare? Acum, fiind în opoziție cu Lilith, Mercur, la momentul respectiv, va fi în opoziție cu Lilith. Aici putem să vorbim despre faptul că îți poate lipsi obiectivitatea și de-aia insist să spun, încercați să fiți obiectivi și precauți într-un fel sau altul, pentru că Mercur în Taur poate fi precaut, nu vorbește gura fără el, însă în această opoziție cu Lilith, care a strâns multă furie și frustrare, se orbește într-un fel sau altul obiectivitatea și precauția și e posibil din nou să vorbim despre acele certuri tâmpite în care tu ai zis, tu ai făcut, tu ai dres și așa mai departe. Trecutul, da? Are un rol important în această combinație. Dacă Lilith de aici a strâns frustrări și ură și așa mai departe, ce am zis mai devreme, se activează pe negativ, să nu uităm că putem să ne activăm pe negativ sau pe pozitiv în aceste configurații. Vor exista intenții, să zicem așa, de manipulare a cuvintelor, Mercur, da? Intenții de manipulare a cuvintelor, fie din partea ta, fie din partea celuilalt cu care te vei certa. Manipulare a cuvintelor ce înseamnă? Spun ceea ce îmi convine mie sau aduc conversația în terenul meu, din punctul meu de vedere, din punctul meu de vedere emoțional, cum am trăit eu acele emoții, da? Iar dacă se activează pe pozitiv, Lilith eliberează, da? Eliberează prin cuvinte, adică încep să spun tot ce am de spus, nu cu intenția de a face rău sau a manipula, ci pur și simplu pentru că am nevoie să scot din mine tot. Aici un fel de purificare emoțională, profundă, insist, în ambitul familiar. Sau ambientul, pardon, că nu cred că ambit e corect în românește, în ambientul familiar. Tot ceea ce am reprimat, tot ceea ce am strâns în privința familiei, că e familie de origine, că e familia cu care trăiesc în ziua de astăzi, nu contează cine e, pe pozitiv mă eliberez de toate acele lucruri pe care le-am strâns ca să mă purific odată emoțional, da, să mă purific profund în ceea ce privește familia. Este adevărat, se poate deschide cutia Pandorei, Lilith întotdeauna deschide cutia Pandorei și fiecare dintre membrii acestei familii să, cum zic eu câteodată, îmi cer scuze, să vomite tot ce au odată de spus, pentru că s-au înveninat pe dinăuntru, sunt toți înveninați pe dinăuntru, frustrați, înfuriați sau furioși
și pozitivul din toată această scoatere la suprafață a tot ceea ce ne-a înveninat poate fi că ne eliberăm în sfârșit. Da. Da, nu este ușoară această configurație, dragii mei, pentru nimeni, nici pentru voi, nici pentru mine, nici pentru nimeni de pe această planetă, însă să nu uităm ce am zis. Nici quadraturile și nici opozițiile nu sunt teribile, sunt doar momente în care noi trebuie să facem față, să descurcăm o situație care e prea încurcată într-un fel sau altul. Bun, pe 25 mai Saturn intră în casa ta a noua, intră în berbec. Și vine, bineînțeles, Saturn vine întotdeauna cu ce? Cu responsabilitate și asumare. În, în ce area vieții tale? În casa nouă care ne vorbește despre credințele tale. Vine cu, hai să spunem așa, Saturn vine cu cerința de concretare a unei viziuni, da? A unei noi viziuni pe care o poți începe de acum înainte. Saturn abia intră acum pe 25 mai, va sta până pe 1 septembrie. E ca și cum de pe 25 mai până pe 1 septembrie 2025 ai posibilitatea să începi să construiești, pentru că Saturn înseamnă construcție pe termen lung, da? Să construiești o nouă viziune filozofică, dacă vrei, de viață sau o nouă viziune totală de viață, da? Nu neapărat filozofică, spirituală sau religioasă sau... E vorba de faptul că acum, bineînțeles, fiind în momentul de față adulți, suntem cu toții adulți, aici nu vorbim despre copii adolescenți, da, suntem cu toții adulți, ar trebui să fim adulți responsabili, care să ne asumăm responsabilitatea, să ne comportăm ca persoane mature și să nu luptăm împotriva viziunii pe care o au alții. Are legătură cu filozofia ta de viață, casa nouă, da? Ce tip de filozofie sau ce tip de credințe despre viață ai avut până acum sau după care te-ai ghidat până acum? Pentru că în casa nouă se află dogmatismul. Când vorbim pe negativ, da? Când vorbim despre berbecul în casa nouă, vorbim despre faptul că, nu știu, uite, m-am ghidat, berbecul în casa nouă poate vorbi despre un dacă iară nu vine în minte cuvântul în românește, templar, da? Acel războinic templar în numele religiei sau în numele unei filozofii. Sunt ca un fel de... Berbecul are o viziune foarte strâmtă, să spunem, el vede doar în față, așadar. După ce viziune de tunel te-ai ghidat până în momentul de față în această viață? Pentru că aici e vorba despre un cert fanatism, lupta, da? Berbecul guvernează acțiunea din zodiac sau lupta, da? Fanatismul, ce ai luptat într-un mod fanatic, într-un fel sau altul. Aici, cu Saturn, Saturn îți va arăta realitatea. Saturn întotdeauna vine să ne arate o realitate. Uite, consecințele, de exemplu, Saturn poate fi și maestrul karmei, într-un fel sau altul. Uite, consecințele tuturor acelor acte sau cum gândiri de tunel, fanatism sau dogmă după care te-ai ghidat, uite consecințele. Și automat Saturn cere schimbare aici, cere responsabilitate și cere o nouă construcție, o nouă viziune, da? Să-ți schimbi, într-un fel sau altul, viziunea aceea de tunel. De ce insist pe viziune de tunel? Pentru că l-avem aici de schimbare, mă refer, pentru că aici este un nou eu, să nu uităm ce am vorbit în videoul anterior, în materialul anterior despre astrologie, când am vorbit despre ultimile 15 zile din aprilie, da? Intrarea lui Neptun în Berbec
Și intrarea lui Saturn în berbec ne indică un nou eu. Berbecul pe harta natală înseamnă eu sunt. Cine ești tu, de exemplu, în ceea ce privește filozofia de viață, după care te-ai ghidat și așa mai departe, și ce vrei să fii de acum înainte, ce tip de filozofie sau de viziune de viață vrei să ai. Cu Neptun poți să ai să începi să introduci spiritualitatea într-o formă sănătoasă, unde să existe compasivitate, nu compasiune, în flexibilitate în ceea ce privește acele filozofii. Nu poți să mai ai o viziune de tunel aici, trebuie să fie o schimbare în ceea ce înseamnă acel fanatism religios, poate fi, sau orice alt tip de fanatism, da. Așadar, Saturn îți va arăta acea realitate care probabil nu îți va plăcea despre cum gândești, da? Sau după cum te ghidezi în viață și va trebui să te ocupi, îți place sau nu îți place, de propria creștere personală. Aici, acțiunile trebuie să făcute pentru, în primul rând, a schimba acea viziune și, în al doilea rând, să-ți formeze o viziune constructivă cu Saturn, realistă, sănătoasă și care să fie aici cu Neptun, nu ai altceva, nu ai cum să nu introduci acea compasiune, da. Pe 27 mai avem o lună nouă în Gemeni și voi, Gemenii, aveți în casa 11. Aici vorbim despre casa 11 este casa creării de legături, să spunem așa, cu alte persoane, cu persoane noi, cu persoane deschise la minte. Gemeni întotdeauna, nu Gemeni ca persoană, arhetipul gemenilor ne vorbește despre comunicare, despre învățare, despre ascultare, despre creat de legături și așa mai departe. Și casa creării de legături cu persoane deschise din punct de vedere mental îți poate face foarte bine. Din nou aici putem să vorbim de o nouă sămânță pe care o poți planta către a te apropia de acest gen de persoane deschise și flexibile din punct de vedere mental, grupuri, da, pentru că este casa grupurilor de persoane sau a unei comunități, da, întregi, care să te ajute să fii, nu știu, nu știu dacă neapărat mai obiectiv, ci pur și simplu să simți că aparții unui grup de persoane cu o viziune, pentru că în origine casa 11 îi aparține vărsătorului, care să existe să se schimbe într-un fel sau altul viziunea ta de viitor și, de ce nu, să faci ceva în comun cu aceste persoane, să aveți un obiectiv comun, un obiectiv de viitor în care puteți să faceți lucruri împreună. Cam asta este ceea ce pot să văd în mare despre voi, sau cel puțin este interpretarea pe care eu o simt pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!